În acest videoclip vom vorbi despre Enheduana, cea care este considerată ca primul scriitor cu nume cunoscut, un adevărat simbol al puterilor feminine, creativității și influenței religioase în lumea antică. Enheduana este o figură cu adevărat remarcabilă din Mesopotamia, nu doar pentru că este primul scriitor cunoscut din istorie cu un nume asociat operei sale, ci și pentru că a fost o femeie cu un rol influent într-o lume dominată de bărbați. De fapt, se cunosc foarte puține detalii despre figura istorică a lui Enheduana. Se știe că a trăit în jurul anului 2300 înainte de Hristos, că a fost fiica fondatorului Imperiului Acadian, Sargon I, și a soției sale Tashlultum, și că a slujit ca preoteasă a zeului lunii Nana în orașul mesopotamien Ur. Etimologia numelui Enheduanei este o combinație a cuvintelor En, care în sumerian înseamnă preot, Hedu, care înseamnă ornament, și An, care înseamnă cer. Astfel, traducerea literală a numelui ei ar fi Mare Preoteasă, ornament al Dumnezeului Cerului. Fiica regelui sumerian Sargon cel Mare din Akkad, Enheduana a fost numită preoteasă supremă a zeiței Inanna, echivalentă cu Ishtar în Akkad, într-un templu important din Ur. Această poziție nu era doar religioasă, ci și politică. Servea la consolidarea puterii imperiale asupra orașelor-state sumeriene. Imnurile ei dedicate lui Inanna sunt nu doar rugăciuni, ci și opere literare sofisticate, încărcate de emoție, intensitate personală și un stil poetic remarcabil. Ea nu doar că a creat literatură religioasă, ci și-a exprimat propria suferință, perseverență și credință într-un mod profund uman, aproape modern. În imnurile sale, Enheduana nu se ferește să se pună în centrul narațiunii. Își exprimă propria voce, ceea ce era extrem de rar în acea epocă. Enheduanna a scris în sumeriană, o limbă aglutinantă, iar textele erau compuse în ceea ce astăzi numim formă poetică liturgică, câteva trăsături ale stilului ei. Repetiția, o tehnică poetică des întâlnită în imnurile sumeriene, folosită pentru a întări ideile și a crea un ritm sacru. Invocația directă a zeiței Inanna. Multe dintre imnuri încep cu o adresare directă către zeiță, plină de admirație și respect. Autoarea își exprimă suferința, nedreptatea trăită și speranța într-o intervenție divină. Inanna este descrisă ca o zeiță complexă a iubirii și a războiului, iar imaginile invocate sunt pline de forță, contrast și dramatism. În imnul Exaltarea Inannei, unul dintre cele mai cunoscute texte ale Enheduanei, autoarea spune: Doamna tuturor puterilor, lumina care răsare deasupra tuturor tărâmurilor, Tu ești coroana mea, o Inanna, cea care mă ține în viață. Tu ești focul ce se dezlănțuie asupra dușmanului, Tu ești furtuna care zdrobește munții. Enheduana a contribuit la standardizarea cultului zeiței Inanna în Imperiul Acadian. Imnurile ei erau recitate în ritualuri, consolidând autoritatea religioasă și politică. A fost un precursor al literaturii confesionale și al poeziei lirice. Își afirmă clar identitatea: Eu sunt Enheduana. Această asumare a vocii proprii este un gest literar de pionierat. Într-o lume dominată de bărbați, Enheduana a fost o femeie care a deținut atât putere spirituală cât și politică și care a lăsat o moștenire durabilă. Manuscrisele sale au fost copiate și studiate timp de sute de ani după moartea sa. Rolul său ca preoteasă supremă a templului lui Nana, zeul lunii, tatăl zeiței Inanna, din orașul Ur, nu era doar religios, era o poziție esențială în consolidarea unității Imperiului.
Trimițând-o pe fiica sa să devină preoteasă într-un oraș sumerian important, Sargon unea simbolic și politic cele două culturi, sumeriană și acadiană. Enheduana devine astfel un pod între două lumi și un simbol viu al acestei unificări. Ea a inaugurat conceptul de autor în literatura universală. Totodată, cazul ei evidențiază că în perioada respectivă și femeile puteau atinge un nivel înalt de educație și creație. Se știe că în anturajul regal sumerian și acadian, soțiile și fiicele de rang înalt aveau acces la cultura scrisă. Ele comandau scribilor diferite texte și imnuri și uneori chiar compuneau în mod direct poezie religioasă. Enheduana a trăit și o cădere dramatică. Se pare că, în timpul unei rebeliuni împotriva dinastiei Akkad, un uzurpator pe nume Lugal-Ane a preluat puterea în Ur. El a alungat-o din templu. Aceasta este una dintre cele mai emoționante părți din poezia ei, unde își descrie exilul. Tot ce era al meu mi-a fost luat, am fost aruncată din sanctuarul sfânt, forța dușmanului m-a îngenunchiat, dar vocea mea nu a fost tăcută. Enheduana nu cere doar ajutorul zeiței, ea reclamă justiție cosmică. Imnurile ei devin o formă de rezistență. Textele Enheduanei au fost uitate timp de milenii. Abia în secolul 20, când arheologii au descoperit tăblițe de lut în situri precum Ur și Nippur, traducătorii au început să recunoască semnătura și opera ei. Scrierile sale au fost copiate vreme de secole, chiar în epoci ulterioare. A fost o figură canonică pentru templele sumeriene și babiloniene. A contribuit la contopirea zeilor sumerieni și acadiani. Inanna, sumeriană, a devenit treptat echivalentă cu Ishtar, acadiană, zeița a iubirii și a războiului. Astăzi, Enheduana este sărbătorită în cercuri literare ca prima poetă a lumii, studiată în contexte feministe și postcoloniale pentru exemplul său de putere, creație și suferință. Este comparată uneori cu Safo, a compus imnuri și poeme, printre care Exaltarea lui Inanna, un imn dedicat zeiței Inanna, plin de pasiune și profunzime teologică, Ierodulele lui Inanna, o colecție de imnuri religioase. Texte care reflectă și conflictele ei personale, exil temporar din Ur, pionieră în literatură, stabilește o tradiție scrisă care influențează mesopotamienii ulteriori. Putere feminină în religie și politică, ca preoteasă și prințesă, a jucat un rol cheie în legitimarea domniei tatălui ei, Sargon. Enheduana însă rămâne cea mai ilustru exemplu al erudiției feminine din lumea veche. Prestigiul ei a dăinuit mult după dispariția sa. Timp de aproape 2 milenii, numele Enheduanei și creațiile sale au fost amintite și copiate, integrându-se în patrimoniul spiritual al Mesopotamiei. Influența sa se resimte în modul în care civilizațiile ulterioare au conceput relația dintre putere și sacru, precum și în evoluția poeziei religioase de la imnurile sumeriene până la imnurile din culturile biblice și clasice. Prin viața și opera sa, Enheduana a îmbogățit iremediabil dezvoltarea timpurie a civilizației mesopotamiene, punând o temelie culturală și spirituală pe care generațiile următoare au clădit mai departe.